Ciprian, Liberty, fără ce să Ciclidă și Generos. Asta e frumos. Frumos de voinești. Frumos de voinești. Mamă, dacă e frumos. Cred că au râs e frumos. Asta e surprise. Golden. Moțu, Priam. Asta e banana. Asta pionier. Priam. Asta pionier. Asta, stai, pionier. La noi e prea multă lumină. Cretesc. Cretesc. Varietate aurie și... Renet. Renet. Adică nu sunt agelezi, dar... Da, să le mai luăm o dată. Rene. Renet. Renet. Cretet. Al treilea. Renet, Cretet.